Vom rezolva în cele ce urmează următorul exercițiu. Amic, arătați că 1 supra 3 ori 5 este egal cu 1 pe 2 ori, paranteză, 1 pe 3 minus 1 pe 5, iar la punctul B avem o sumă, 1 supra 3 ori 5 plus 1 supra 5 ori 7 plus puncte, puncte, puncte plus 1 supra 2015 ori 2017. Să începem cu primul subpunct, subpunctul A, unde trebuie să arătăm că 1 supra 3 ori 5 este egal cu 1 pe 2 pe lângă 1 pe 3 minus 1 pe 5. 1 supra 3 ori 5 este 1 supra 15, iar în dreapta avem 1 pe 2 pe lângă, aducem la numitor comun, amplificând prima fracție cu 5, cea de-a doua fracție cu 3, și obținem 5 supra 15 minus 3 supra 15. Este egal cu 1 pe 2 pe lângă 5 minus 3, totul supra 15. Nu mai era nevoie de paranteză, adică 1 pe 2 ori 2 supra 15. 2 cu 2 se simplifică și este egal cu 1 supra 15, deci prima egalitate a fost demonstrată. Ce putem însă observa din această egalitate? Am scăzut două fracții, 1 pe 3 și 1 pe 5, care aveau același numărător, iar numitorul primei fracții era cu 2 mai mic decât numitorul celei de-a doua. Ceea ce s-a întâmplat a fost că a trebuit să aducem la numitor comun, iar la numărător am obținut 5 minus 3 supra la numitor produsul dintre cele două, 3 ori 5. Deci la numărător obținem diferența dintre cei doi numitori ai fracțiilor date și la numitor produsul lor. Cercetăm acum dacă am avea, de exemplu, 1 supra 5 minus 1 supra 7, adică dacă ar trebui să scădem alte două fracții în care situația este aceeași. Au numărătorul 1, iar la numitor avem din nou numere impare consecutive. Prima fracție, desigur, ar trebui amplificată cu 7, cea de-a doua cu 5. La numărător am obține 7 minus 5, iar la numitor am obține din nou produsul 5 ori 7. Deci în cazul primei scăderi avem 2 supra 3 ori 5 și în cazul celei de-a doua avem 2 supra 5 ori 7. Desigur, noi am încheiat de mult exercițiul, dar observațiile acestea ne pot ajuta pentru punctul B. Ce s-ar întâmpla dacă am scădea orice două fracții care au numitori numere impare consecutive? Acum am putea scrie acest lucru. Am putea scrie 1 supra la primul numitor n și o să presupunem că n este un număr impar, deci adăugăm n impar. Iar la cel de-al doilea numitor al fracției va fi atunci n plus 2. Deci scădem două fracții care au numitorii numere impare consecutive, iar numărătorii sunt egali. Prima fracție ar trebui amplificată cu n plus 2, iar cea de-a doua cu n. La numărător am obține n plus 2 minus n, iar la numitor am obține din nou produsul dintre n și n plus 2. N plus 2 minus n este din nou 2 supra n pe lângă n plus 2. În exercițiul nostru avem numitorii numere impare, dar în mod cert, ci se poate verifica foarte ușor, nu contează dacă n este par sau impar. Ceea ce putem observa, diferența dintre cei doi numitori, adică 2, apare la numărătorul rezultatului obținut, iar la numitor avem produsul dintre cei doi numitori ai termenilor pe care i-am scăzut.
Această observație o vom folosi pentru a rezolva, după cum am spus, punctul B. Unde iată la punctul B avem 1 supra 3 ori 5 plus 1 supra 5 ori 7 plus 1 supra 7 ori 9 plus puncte, puncte, puncte plus 1 supra 2015 ori 2017. Ceea ce ne-a ajutat punctul A să realizăm este că 1 pe 3 minus 1 pe 5 este egal cu diferența dintre cei doi la numărător, 2, supra 3 ori 5, care se poate scrie ca fiind 2 ori 1 supra 3 ori 5, adică întocmai primul termen al sumei. 1 pe 5 minus 1 pe 7, dacă le-am aduce la numitor comun, prima ar trebui amplificată cu 7, a doua ar trebui amplificată cu 5, 7 minus 5 ar fi 2, supra, la numitor am avea 5 ori 7, care este egal cu 2 ori 1 supra 5 ori 7. În același mod, 1 pe 7 minus 1 pe 9, prima fracție ar trebui amplificată cu 9, a doua ar trebui amplificată cu 7 și este 9 minus 7, adică 2, supra la numitor am avea 7 ori 9, care este egal cu 2 ori 1 supra 7 ori 9. În același mod, ultimul termen al acestei sume, 1 supra 2015 ori 2017, ar putea fi 1 pe 2015 minus 1 pe 2017, deoarece prima fracție ar trebui amplificată cu 2017, cea de-a doua cu 2015, obținând astfel diferența dintre cele două, 2017 minus 2015, adică 2, supra 2015, ori 2017, adică întocmai 2 ori 1 supra 2015 ori 2017. Suma pe care avem noi este 1 supra 3 ori 5, nu 2 ori 1 supra 3 ori 5, plus 1 supra 5 ori 7, plus 1 supra 7 ori 9, plus puncte, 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 1 supra 2015 ori 2017. Hai să numim această sumă S. Deci pentru noi, am adăugat aici o linie separatoare, S este egal cu 1 supra 3 ori 5 plus 1 supra 5 ori 7 plus 1 supra 7 ori 9 plus puncte, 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 1 supra 2015 ori 2017. Dar noi am avea nevoie și de acest 2 care să fie mulțit cu fiecare termen. Nimic mai simplu atunci, înmulțim cu 2 în ambii membrii ai egalității. Deci înmulțim, aș adăuga o bară după egal, dar nu ne încape, înmulțim cu 2 în ambii membrii. Am avea atunci faptul că 2S este egal cu 2 supra 3 ori 5 plus 2 supra 5 ori 7 plus 2 supra 7 ori 9 plus puncte, puncte, puncte plus 2 supra 2015 ori 2017. Ceea ce știm e că 2 supra 3 ori 5 este egal cu 1 pe 3 minus 1 pe 5. Deci suma noastră 2S este egală cu 1 pe 3 minus 1 pe 5 plus 2 supra 5 ori 7 este egal cu 1 pe 5 minus 1 pe 7. Deci plus 1 pe 5 minus 1 pe 7 plus 2 supra 7 ori 9 este 1 pe 7 minus 1 pe 9 plus puncte, puncte, puncte
plus, am avea la final 2 supra 2015 ori 2017, care este 1 pe 2015 minus 1 pe 2017. Și dacă suntem atenți, putem observa că imediat după 1 pe 3 vine scădere cu 1 pe 5 și adunare cu 1 pe 5. Minus 1 pe 7 plus 1 pe 7. Minus 1 pe 9, iar următorul termen va fi plus 1 pe 9. Înainte de plus 1 pe 2015 minus 1 pe 2017, am avea 1 pe 2013 minus 1 pe 2015. Deci se anulează și termenul 1 pe 2015, ceea ce înseamnă că din toată suma noastră 2S ne rămâne primul, adică 1 pe 3, și ultimul termen, minus 1 pe 2017. Ne facem puțin loc pentru a finaliza acest calcul. Ajunsesem deci la 2S este egal cu 1 pe 3 minus 1 pe 2017. Și nu ne mai rămâne decât calculul simplu să aducem la numitor comun. Prima fracție o vom amplifica cu 2017, cea de-a doua cu 3. Este egal, deci, 3 ori 2017 este 6051, iar la numărător avem 2017 minus 3, care este 2014. Deoarece 2S este egal cu 2014 supra 6051, atunci împărțind la 2 în ambii membri, ne rezultă că suma inițială S este egal cu 2014 pe 6051 împărțit la 2, adică 1007 supra 6051. Și iată, deci, suma noastră este calculată bazându-ne pe o observație pe care acum o să o generalizăm puțin. O diferență de fracții, cum este 1 pe n minus 1 pe n plus k, cu n și k numere naturale nenule, dacă este să ducem calculul până la capăt, prima fracție ar trebui amplificată cu n plus k, cea de-a doua cu n, ceea ce înseamnă că la numărător ne-a rămâne diferența dintre cei doi numitori, adică tocmai acest k, iar la numitor am avea produsul dintre n și n plus k. O astfel de observație ne permite să rezolvăm sume cum este cea de la punctul B. Mult succes în continuare!